Salut! Eu sunt Ioan și bine v-am găsit de fapt la primul episod din seria mea și al vostru de Survivor. Astăzi o să facem o căsuță sau mai degrabă, da? Și să trecem la treabă. Haide vostri! Așa, bă, oare dacă vin din sprint pe aici, ajung până în apă? Nu, imposibil. Mai mult de 4 sau 5 blocuri n-ai cum să sari. Ia, stai așa. Bă, nu încerca, că mori. Dar n-am nimic în inventar. Stai că te prind eu. Dar cum? Stai. Hai mă, vostri, că te prindeam eu. Vostri, du-te cu minatul. Păi lasă, du-te, ia mâncare tu. Nu. Lasă-mi și mie să-mi fac și eu săbiuță. De fapt, stai că mi-ajunge o bucățică. Aba, nu mi-ajunge. Băi, vezi că am făcut eu crafting table. Bun. Uite, e aici și fă și mie o sabie. Că tu ai mai mult lemn. Da, și după câte să am mapa, este puțin cam ciudată. Give me my blade. My blade is yours. Stai mă că mă duc să iau niște... Aia, eu mă duc să iau morcumăn atunci. Mă scuzați, sunt puțin răcit. Hai, Piggy. Piggy, mori. Stai răfăță să zică, hei, Piggy, hai, Piggy, mor. Mori. Haide, mă! Yay! 2 bucățele de carne! Suntem bogați! Și mie deja mi-e foame, dar nu știu de ce. Mie nu. Da. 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 Un fleac. Și... pac! E puțin lăguț de la Fraps. E destul de greu să și filmezi, să te și joci și să-ți meargă și bine. Bă, mai fă și tu rost. Am găsit oi. Fă și mie rost de o sabie, că mi se sparge mâna. Se sparge mâna, de te drag. Haide. Bă, am uitat să pun timerul. Asta e. Da, am pornit la și 55. Ok. Da, acest episod va fi destul de micuț, pot spune. Cam de 14 minute sau 15 minute. Și căsuța, deja vedem acolo un loc superb pentru o casă în munte. Deci perfect. Mai mult de atât, ce-ți mai dorești? O vilă. Casa în munte se compară cu o vilă. Vino bă încoa. Ia și tu 3 bucăți de papa. Stai. Mersi pentru topor. Mersi pentru pickaxe. Și mersi pentru mâncare. Ia și tu, papă. Bun. Cum mă duc la minat. Adică mă duc să fac rost de cobblestone, că o să avem nevoie. Da, o să avem nevoie pentru ce ne-am propus noi să facem. Și dacă vă întrebați, nu știm mapa. Prima dată că jucăm pe ea și deja am găsit oile. Așa zisele oi. Am găsit și un căpăcel, care o să-l tai imediat. Un căpăcel sau un copăcel? Un căpcel. Eu mi-am făcut pat. De fapt am văzut iron. Am dat de iron. Da, lume. Nu știu cât e, dar știu că... Proastă idee. I'm dead. No. I didn't die. I don't die. Da, fac, nu muri că te bat. Deci te bat până îmi dai itemele înapoi. Da, mă glumeam. Da și... Da și nu. I'm coming home. Ce Bă. prost. Bine că recunoști. Bă, am 3 bucăți. Bă, dacă vrei pickaxe de iron, eu dețin unul. Vino încoa. Câtă carne ai la tine? 0. Păi eu prăjesc bucățile la 3 de carne că am Bă, făcut. ai 3 bucăți de lemn. 1, 2, 3. Da. Dă-mi încoa. Că fac un pătuț și mă culc. Da, fă și, da, chiar bă, că dacă te pui tu, serverul este 1.6.2.
într-un bună zi vom merge după cai. Ne simțiți ea de cai. Unde ar fi? Lavă! Văd lavă. Bă, lol, nu Ce? merge. Ce nu merge? Eu m-am culcat, deci n-ai... Uite acolo, oi, hai că mă duc să le omor și să faci și tu pat. Dar ce are dacă m-am pus în patul tău? Eu m-am pișat în el, poți să stai. De mai bine. 4 găini! 4! Pac. Bum, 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 bum. Bă, dar cum te-ai trezit tu așa de repede? Că la mine încă dorm și e noapte, frate. Da, voi te rog frumos, nu te mășca cu microfonul. Bă, dă și mie! Dă-mi și mie 3 bucăți. Dă! Da? Dă lemn. Ia din furnas. Nu mai e. Cum nu mai e? Păi am pus eu mâncare. Bă, dar eu, la tine e zi, mă? Nu. Păi cum să fie zi dacă la tine e noapte? O, genial. E genial, frate. Dăm time. Bă, Stai. tu mi-ai furat carnea. Bă, Dăm. păi iau tu pe aia mea. Las că iau, mă. Bă, stai, nu da time. Că am găsit eu lemn. Ăla avea schelete. Mă duc eu să-i dau două, că vreau un câine. Vrei un câine? Da. Fermier caut nevastă. Bă, tu ai luat? What the fuck? Ce e aici, frate? Fii atent cât abagul, nu curge apa. Bă, haide, vino acasă, la temporar acasă. Că nu vreau să am de a face cu un creeper. Și ce ar putea să-ți explodeze, frate? Un pat, două paturi, un crafting table și un... Nu vreau să dorm cu tine. Gayule, ești un gay. Haide, hai, culcă-te. De-ăla era patul meu. În ăla m-am pișat deja și Da, și eu m-am pișat în ăla. Ai zi la mine! și la mine. Doar la tine nu... Bă, fii atent ce mă duc să fac casa. Tu du-te, mine. Uite un Enderman. Și cred că m-am uitat în ochii lui. Unde, mă, tuipi? Unde? Vă știți cum îi zic eu la Enderman? Mm. Dacă te uiți în ochii mei, te omor. Da, așa îl pregătesc eu? Ca Ceaușescu. Da. Bășescu, Ceaușescu. Vladimir Putin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Da, 13, mă, da, știu că știi să numeri, dar nu trebuie să-mi spui. 3, 4, 5, 6, 7. Cam așa ar trebui să vină, da, cam așa ar trebui să vină. Și aici va fi începutul de Și casă. sfârșitul. Da, asta am vrut să zic și eu. Începutul și sfârșitul de casă. Avem 7 minute Bă, filmat. început la și 55. Da, 7 minute, e bine. 8. Bă, deci 2, 3, 4, 5. Fac de 5 așa. Cărbune. Cărbune, dăm că m-am dus la mina și am nevoie. Te rog, îndai. Da, își dau. Uite, 4 bucăți. 4 beți am și eu. 4 ori 4? 12. Ăsta Și 16. dacă stau să mă gândesc mai bine, cred că casa, dacă nu a pus să termin în 15-16 minute, o să fac off-camera împreună cu voștri, pentru că zic eu că e destul de plictisitor să te uiți la cineva cum construiește Sau cum taie lemn. Da, sau cum taie lemn. Ceva care cred că oricine știe, da, nu că cred, sigur oricine știe, măcar să pună un bloc, presupun. Și voștri, tu ce mai ai de spus? Na. Mă cac pe el de gravel. Da. Tipicul voștri. Nu suport gravel-ul. Da, nici eu nu suport gravel-ul și sandul. Cred că sunt cele mai tâmpite. Curge așa. Da, știi căcat. Nici chiar, bă, că căcatul n-are pietricele. Da, scuzați limbajul vulgar. Nu chiar vulgar, așa. Vulgarie să-mi... Dumni?
Să-mi mâna... Bă, gata, să-mi bag mâna în buzunar. Da, da, maș cu parfum. Da, mă, și cu parfum. 5. Bă, cum se numește mina aia de mergi așa în jos și te rotești? Da, asta va fi întrebarea zilei. Cum Da. se numește mina, chestia aia care... Nu știu, stați un pic să vă arăt că voi știi face mine de alea. Eu nu le suport. Preferatele mele, îmi place calif. Uitați, ce mine e așa? Cum se numește? Dar cine răspunde corect, poate, nu se știe sigur, poate ajunge să filmeze împreună cu noi. Poate. Pe serverul meu. Da. Aș fi onorat să intrați pe serverul meu. Da. Nu-l băgați în seamă. Minte. Bă, am dat de dirt. Și o sparg dirtul cu târnăcop. Acum Da, și... da. Avem 10 minute filmate voștri, partea bună. Scuzați dacă se aude îmbuzii pe fundal, scuzați dacă se aud chestii, se vede nașpa, toate chestiile astea. Suntem de fapt, eu sunt începător, cred că și voi sunteți începător. eu joc Minecraft de un an. Și eu la fel, da, zic începător în video-uri, mă. E, aia da. Am nevoie de un târnăcop. A, da, și o întrebare așa, nu întrebarea săptămânii, zilei, episodule, mă. Putem să ne dăm game rule-ul doar opțional, în caz de picăm în lavă, chestii, ca să nu pierdem timpul și de astea. Dacă vreți, dacă nu, nu. Cum vreți. Dacă vreți. Știu că vreți. Normal că vreți. Cine e de acord cu mine să dea like la acest video? Cine e de acord cu mine să dea subscribe? De fapt puteți să le dați pe amândouă, dar nu ne supărăm. Da, și acest video va apărea pe canalul meu. Canalul lui se numește? Cum se numește, mă? Ioan Simple. Mai bine zis, canalul nostru. Da, canalul nostru. Și dacă vă întrebați de ce se numește așa, pentru că numele meu din Minecraft, plus că dă-te mă de pe patul meu. Bă, era patul meu, tu patul meu. Oricum am căcat în amândouă. Ia și tu furnalul să-l ducem în casă. Ei, mergem în casă. În așa zisa noastră casă. Dar am nevoie de un târnăcop. Da, chiar și eu am nevoie. Eu mai am lemn. Păi mai dă o bucată de lemn să fac Dacă- patru dacă- vete și facem 2 târnăcoape. Pam, pam, pam. Târnăcoape. Da, că eu puteam să zic pickaxe-uri. Dar cineva, nu dau nume că se știe, a zis că, să zic în română că unii sunt începători. Bine. Unii au în română. Da, pleacule. Bă, dă-mă o bucată de lemn. Pronto. Ia-mă un pickaxe. Așa. Pronto. Mânca mea pronto. Bă, vezi că nu mi l-ai dat. Dar mai du-te în târnăcopele mele. Bă, dă și mie o torță. Da, o tortă, ai zis o tortă ți-am dat. Vrei cu somalez. Să nu, Somar. Să nu dau mai mult de 2, mai mult de una. Dacă de 2, ziceam și să rămână. Nici că-ți dau. Dacă nu pun mâna tot degeaba. Da, să nu vrei? Mamă, mă doare gâtul, frate, de la minele astea. Ce țipă vecinii ăștia mei, scuzați dacă se aude. Vostri, tu auzi ceva? Da, Mă auzi? au totul. Bă, dacă mă enervezi acum țip la ei. Nu te cred, frate. Bă, tace! Taci dracu, bă, că se... Opa, am dat de... Ghiși de ce am dat? De iron. De cave. A, da. Bă, după aia, da. Și avem 15 minute? 15? Ce, mă? Nu avem 15 murciori.
Zombalăule. Cum să avem 15? Bă, dar mai du-te spre Dumnezeu. Bă, dar tu semeni o leagă cu Iisus Hristos. E unde ești? Avem voie cu TP, nu? Da, Ne. dar să nu vrei. Bă, când dau TP la tine, îmi aduc aminte de Fast and the Furious. Serios? Bă, dar fă acoperișul ăsta mai mare, tavanul. Fă tu cu încă una, lărgește. Tu ce crezi că fac? Eu sparg cobblestone-ul, frate, că mă enervează. Și sparg dirt. Și da, de ce credeți că fac așa? Pentru că îmi place mai mult așa pietruială, nu stone. Arată mai așa, mai frumos, pot spune. Bine, da. Bine, dar în case noastre, în case normale, sincer să fiu, prefer să folosesc stone decât cobblestone. Da, nu ca în camera asta, că noi suntem de aia, oamenii din grotă. Tu ești omul din grotă, eu sunt omul de la Iisus Hristos. Du-te tu, mă. Du-te tu. Bă, fă un chest. Mamă, bă, puțin mai trebuia și era simetric asta. Deci dacă nu era zidul la ultimul zid, mai venea încă un zid acolo, mai venea o bucată, era simetric. Uite, vezi? Deci dacă în loc de ce ăsta era un așa, aici venea crafting table-ul și chest-ul și era simetric. Ei, asta este, nu simetria contează foarte mult. Da, da, mie. Vostri? Știu că ți-ți place simetria, dar nu totul e... Am dat de cărbune. Fericitule. Am deja level 2. Eu am level o bulină. Serios, atât am decât o bulină. Ce ai pățit, mă? Nimic, mă. Ia să vedem. Aici avem 5. Aici avem 2, 4, 5, 6. O să mai modificăm la mapa asta, adică mă refer la casă. Mai vreau un târnecop. Târnecop. Cumpărăți. Mai dăm Bă, de ce ai făcut? Bă, și ce ar fi fain? Dar n-avem. Să facem ușă de aia cu pistoane. Na. N-avem de unde, frate. Dăm, bă, niște lemn. Și dacă nu vreau? Bă, Gata, îți dau. Nu, te rog. Îți dau așa, ci că n-are. Nu mai am. Gata. Am vândut tot. Bă, mă enervează ploaia. Nu opri, că îmi place sunetul ploii. Eu am făcut dansul ploii când eram în mină. Da. Da din buci. Pac, una aici, pac, una Bine, aici. bă, vostri, bravo, sunt mândru de tine, copilul, tati. N-aș vrea să fii fimiu. Nici tu, tacă mi. Mi-aș fi rosit tinerețea degeaba. Mai bine să ai și de alea la, bă. Aici, băi, o să fie bip. Cred. Auzi, bă? Da, berebe puțin. Opresc puțin filmarea. Și am revenit, mă scuzați, m-a sunat tatăl meu. O mică problemă. Și să continuăm. Unde eram? Ați văzut că nu m-am mișcat, să-mi ziceți că am pus X3 ceva și m-am uitat după chestii. Oh, da, bravo vostri. N-au vostri ce inteligent e. Bă, nu. Ai nevoie de cobblestone. Am 253 de cobblestone. Bă, fii atent ce zic eu să faci. Ia toți pereții și fă-i din cobblestone de ăsta așa. Bă, asta facem în episodul următor, că deja au trecut 15 minute, frate. Păi și n-are nimic, că până în 18 zice. Au trecut 18. Am început de la și 5.
55 e 5 și cu... În fine, dacă așa zice Vosti, stai să vin la suprafață. Să terminăm frumos. Stai să vin și eu, stai că-mi dau pe la tine. Am ajuns. Hai. Vin aici și... Hai, Vosti, uite-te la cameră. Ia sabia în mână. Ia sabia în mână. Da. Și cam atât pentru astăzi. Noi am fost New One și Vosti. O, da. Vosti, zici și tu ceva? Da. Și Da. cam atât pentru astăzi, lume. La revedere. Bye, bye.